v-am regăsit la un episod. Dintr-un fel, e prima dată când fac pe această aplicație. Nu știu cum e, dar de like să strângem, de like. Acum cred că mă văd și că video, sper. Bine, nu prea mă văd, nu așa, da. Hai să stăm. Lasă, am supărat. Gata, mă, acum mă văd destul de bine. Pe ce apăsăm? Oh, da. Pe acest joc. Bă, nu reușesc la acest joc de niciun caz. Deci nu pot, deci efectiv nu pot. Bă, nu pot și eu să trăiesc normal cu jocul ăsta. Mă credeți? Hai să... de un minut. Dați like. Mă încurajează. Am intrat pe Minecraft. Pot rezista. Wow! Suntem live. Nu zice. Du-te și faci o brazlă. Bă, cum? Dar ce brazlă? Brazla nebunilor, brazla emeraldelor. Ce brazlă? Cum să se numească? Ziceți în comentarii. Bă, eu fac vlog. Eu fac live. Abe. Era. Pe mine mă cheamă Dark Green. Că e un skin de pe Among Us, da. E Dark Green skin-ul meu. Ok, da. Îmi place de ziua. Da. Am și eu niște hăinuțe mici. Bine. Așa stăteam eu pe creativ. Că aveam viața mai de pe creativ. Bă, și era un sit bun. Bă, nu era rău deloc. Chiar era bun. N-am ce să zic. Survival. Normal. O să fie cu Keep Inventory. Keep Inventory. Ok. Mulți oameni nu să dacă sunt profesioniști. Eu de câțiva ani. De vreo, cred că 3 ani? Da, 3 ani. Nu. 4 ani, de când aveam eu 3 ani. Adică, da, 6, un an, în spate. După aia, al doilea an, 5 ani. După aia, al 4-lea an, când aveam 4 ani, și al 3-lea și ultimul, adică și al 4-lea an, când aveam 3 ani. Ce să fac? 1, 2, 3, 4, așa. Uite, semn de întrebare. 6, 5, 7, 9, 0, 9, așa, 2 puncte, 0, 1, 2, 3, 6, 5, 4. Da. Nu dau și tu random unor. Și
Uite că și ăsta a fost armă. Ok, nu ne interesează de rinichii omului. Ar fi scârbos să văd un rinic. Dacă aveți să mai vă gândiți la tâmpenii. Că dacă nu mai vă dau like la coment. Da? Că știu cum să... Poate vă dau inimă, poate nu mai dau inimă la coment. Dacă mă înjurați. Da? Da? Bă, e chiar ce lăsi tu? Unde ești? Ia încolo ceva. Uite. Mami, de ce faci joul? Mami! Eu sunt abonați. Și pentru like-uri. Dați like. Pentru... Vrea să... Are 3 abonați. Îmi trimiți mesaje enervante ca tine. Oh, da. Era vorba. Și ce nu-ți place? Cum îmi place? Ceea ce nu-ți place, nu place. What the fuck? What? That? Ghost Simulator. Legos. And eternity Legos. But. Stone. Cobblestone 36. 4, 5, 6, 7. Bă, dar nu am nicio măcătură. Am 7. Săcătoare. Hârcă. Mai zicea nociv. Hârcă, vină pe mine. Hârcă de 2 lei. Hârcă. Bă, dar e amuzant. Bă, asta nu e miculă. Pro player. Lemn, mânca la tata de lemn, să-mi pupe lemn, jur, l-ai pupa. Uite mă ce pădure urâtă. What the fuck? Mi-am lăsat să fac geam, what the fuck? Oalele, eu joc de pe telefon, că n-am. Eu sunt săracă, ce să facem? Pune oaie, pune la cap, pune Robi. Asta te moa. Ce? Nimica. Niad. Asta. Pentru cei care se uită la videoclip, să spuneți la Niadu e frumos sau urât? Eu cred că e frumos, adică da. Sincer, da. Văd
Mă gândesc la ketchup cu pizza, bă. La ce pizza robi? Că să mă tragă Dumnezeu de cur. Să mă tragă. Nu pot cu voi. Bă, nu pot. Deci, trăpoiști. Nu și bună. Stop. Nu și bună. Bă, dar nu și bună. Ua, ua, ua. Vă să ziceți, da, îmi e frumos. Dar acum ați simțit că le zici că e de frumos. Avem 8, da? Încă 3. Da, 11. Părinții să zic, ia, ce la un curuhan, că bani ce prost. Bani mental. Nu. E un... Ce? YouTube. Tu ăla. Nu cheamă? Doi? Nu chip. Nu chip. Trebuie să văd coordonatele. Gata, acum le văd și coordonatele. Să mă văd zice. Dar înainte erau coordonatele. Mai prost. Hai fi. What? 027. Hai să minăm. Ce la vă frumoasă. Nu știu. Cam acum nu știu să zic. Ce tâmpit fusoi aici. Ce tâmpit. Fusoi aici. N-am avut aici deloc multe. Iron. Evo. Ua. Mamă. Veni lagul. S-a activat lagul. Oba. Aici fusei un pic tâmpit. N-am ce. Fusei aici un pic cam tâmpitul. Ce tâmpitul? Un tâmpit. Ce frumos sunt. Stai că s-o. De ce-am pus? De ce-am pus? Că sunt bărbat. Aici eu sunt bărbat. Dar...
rău. Con capătul ăsta. Pulul ăsta. Am servici. Da, n-are servici. Care problemă? Nu sunt foarte pregătit. Eram să cad în apă. Am voie să dar bă, nu mă spun. E program. Youtuberițele. Pentru players. Ce înseamnă cu player, mă? Hai că sunteți buni. Nu. Hai că principal. Michael. Horror Michael. Michael. Bă, dar Michael, filmul, cum știți Michael? Cum? Nu e cel mai horror. Dar, bă, e horrorul, să zic. Cel mai horror film. Dar cel mai horror film din lume. Este. Totuși, suntem știut. What the fuck? What the fuck? Au.
Băi. Nu! Nu coprizam atunci. What the fuck? Acum să fie mereu. Fucking acum, mama. Bine, gata. Cea mai tare să fie mereu zi. Că altfel nu mai poți trăi. Evident. Mă, uite sus. O urmă. Nu știu, m-am schimbat. Layer 11. Brocol. Ce aventură poate cea mai împită. Ca și proastă din viața Parkinson. Mă, hai să mergem, bă, după village. Nu-mi pasă, nu o să mor de exemplu, bă, văd un village. Mor. Eu. What the fuck? What the fuck? Am auzit un fierat. Nu am auzit ceva. Am auzit un fierat. Jur. Suntem ce episod? Suntem pe episod. Am auzit un fierat. Că nu auzeam. Wow! Ziceam să moară Jacksana.
Bă, și acum am zis, bă, când l-am auzit, am zis să trăiască Jacksana. Trebuie să moară. What the hell, nerd? Aia. Bă, cel mai tare Sid. Vreți să remin? A treia oaie este a mea. Ceva, un handicapament. Iuria! Mai și chiar prost rău. Primul beg al meu să fie, Doamne, Sfințească. Tata, Sfințească. Dacă mor. Dacă mor. Nimic. Iuria! Și mă întreb. Investigarea lui. Și hai toată pădurea. Mamă, iervul, tâmpenii pe aici nu m-am văzut. Mare tâmpitură pe aici și tâmpit. Bă, copaci distruși, a explodat chestii. Aici să fie un război, vedeți seama să se ascundă din ăștia. Am căzut în munte. Cum am să cai în munte? M-am aruncat ca un tâmpit.
terminăm la nostru cu bulatul. Oalele! Wow! Pe live, buchet, pe episod, deci, vedeți. M-am bășit. Dar run, run. Run. Let's go. Yes, yes. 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 Pires. Comoras. Malaras. Comoras lararas. Comoras. Comoras. Mai țineți. Am făcut un raid. Am obosit. Și m-am făcut full diamond. Am avut scut, rip scut și tot l-am câștigat. Fără fucking scut. Am murit odată, da? Când mă luptam cu ea așa, singur, fără niciun raid. Da? Am murit odată. După aia, wow. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Bye bye. Na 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 na.